Bună, bine te-am găsit la live-ul de astăzi. Sunt Corina Ibisi, coach de feminitate și relații. Se aude bine, da? Totul e ok, sperăm. Am deschis o serie de live-uri despre atașament și iubire săptămâna trecută. Am explicat ce înseamnă iubire adevărată și azi o să merg mai în profunzime și o să-ți vorbesc despre mecanismul care stă în spatele acestei tipologii, cum o numesc eu, de femeie care iubește prea mult. Pentru că nu suntem puține, da? Peste 75% din femei suntem femei care iubesc prea mult, adică atașate emoțional. Sunt sigură că este o temă binevenită. Și ai observat că mă includ și eu în această categorie pentru că și eu am iubit prea mult. Asta nu înseamnă că nu mai îmi iubesc soțul, însă nu înseamnă că nu ne mai iubim prietenii, logodnicii. Înseamnă că devenim conștiente de comportamentul care stă în spate, de unde vine, ce îl declanșează, cum îți redobândești puterea interioară. Pentru că, da, știm, conștiința, adică mă refer la conștientizarea, este egal putere. Aștept să-mi scrii în comentarii gândurile tale, da? Ce descoperi tu folositor pentru tine din discuția de azi? Vreau să avem întâlniri interactive. Și pe măsură ce o să-ți povestesc, o să vezi cazuri concrete din propria experiență, trăite pe propria piele, cazuri reale, nu doar citite și luate din cărți. De aceea pot să vin să-ți vorbesc despre așa ceva, nu doar pentru că am studiat, nu doar pentru că am acumulat multe cunoștințe de-a lungul timpului, ci pentru că am trăit și am experimentat chiar eu și știu perfect cum se simte, ce înseamnă să fii super atașată, să simți că nu poți fără ceva sau fără cineva, să-ți pierzi pofta de viață, de a lucra pentru visul tău atunci când lucrurile nu merg bine în relația de cuplu. Așa că te înțeleg perfect. Știu cum simți, știu cum te simți, ce simți, nu mi este nimic străin și de aceea te pot ajuta. Dacă eu am putut depăși și tu vei putea deveni o femeie care se respectă, care se iubește, care iubește liber, dar fără condiționări, fără condiții și fără atașamente afective. Atașamentul acesta, eu îl văd ca o colivie. Ai trăit toată viața în colivie, știi că există ceva în afară, știi că este libertate afară și nu ai curajul să ieși din colivie pentru că este obișnuința ta, este ceea ce cunoști tu cel mai bine. Cum ziceam săptămâna trecută, durerea devine obișnuință și o confundăm cu iubirea. Ce am observat eu la mine, la clientele cu care lucrez, la femeile cu care interacționez în jurul meu, o caracteristică a femeii atașate afectiv, nu mai dau importanță persoanelor. Toată atenția și energia se îndreaptă total laser spre partener. Și nu doar așa, în sensul să-l cocoloșească, să-l umple cu sărutări, cu îmbrățișări. Nu, mă refer la faptul că își canalizează toată energia în eforturi masive de a-i schimba lui comportamentul, eforturi de a-i schimba sentimentele lui pentru ea. Cu cât e mai distant și indiferent, cu cât îi arată că ea nu contează, cu atât ea se ambiționează mai mult să-i arate ce femeie extraordinară e, să îl determine să se poarte altfel cu ea. Am lucrat cu o doamnă care mai avea puțin și îi plătea logodnicului ei ședințe de terapie sau de coaching pentru a-l ajuta să iasă din depresie. El mereu folosea depresia ca scuză pentru detașarea lui emoțională. Credem că dacă noi citim și suntem interesate să creștem, să ne dezvoltăm,
ce bine le-ar face și lor să facă același lucru, nu? Și în loc să lăsăm să vină de la ei, ne concentrăm pe toate puterile, să-i convingem să facă terapie, să facă coaching, training-uri, să citească nu știu ce cărți. Noi credem că îl ajutăm să se dezvolte, să schimbe percepția, adică felul cum el ne privește, să devină mai atent, mai interesat de noi. Dar dacă omul era cu adevărat interesat și își dorea, ar fi făcut asta și fără ajutorul nostru. Când faci asta cu un bărbat, îi transmiți următorul mesaj. Eu știu că tu nu știi ce vrei, dar îți zic eu ce vrei. Eu știu ce vrei. Mă vrei pe mine. Cum ți se pare tema de azi? Aștept să-mi scrii părerea ta sau dacă ai trecut prin așa ceva, ce ai înțeles din asta. Și am acum o întrebare pentru tine. Ce acțiuni, ce eforturi în acest sens ai făcut tu vreodată sau faci tu sau ai văzut la altcineva și recunoști acest comportament? Ce ai făcut tu sau ai văzut la alte femei, de exemplu la prietene, la colegi, acțiuni cu scopul precis de a-l schimba pe celălalt? Pot să-ți spun ce am făcut eu. Convorbiri interminabile între două continente și facturi colosale de plătit la telefon. Bilete de avion cumpărate și care nu au fost onorate. Bani pierduți, timp pierdut. În situația în care aveam un site de făcut, de investit, de construit un business, ce am mai făcut? Cadouri, surprize, da? Prin care încercam să îl fac pe el să se poarte diferit cu mine. Deci, să schimbăm omul. Și acum o să-ți spun care este greșeala cea mai mare pe care o facem în relaționările noastre. Greșeala care vine din subconștientul nostru. Pentru că acolo este reacția noastră la evenimentele care ne produc durere emoțională. Reacția noastră la traume. Greșeala este că tindem să ne atribuim vină pentru orice experiență care ne provoacă suferință. Deoarece credem că dacă noi am greșit sau greșim cu ceva, putem cumva să corectăm, să schimbăm ceva la noi pentru ca durerea să înceteze. Este falsa impresie că putem controla rezultatul. De exemplu, chiar cu o clientă, ajunsă în situația de a se separa, de a-și vedea soțul plecând, începuse să pice în această capcană a culpabilizării. Dacă cred că eu sunt vinovată pentru situația asta, că am contribuit, că nu l-am înțeles suficient, că nu l-am lăsat să vorbească, că nu l-am sprijinit și așa mai departe. Dacă încep acum să fac lucrurile astea, o să meargă. Și ce fac? Mă agăț de speranța că de mine depinde o relație să funcționeze. Să mă iubească soțul sau iubitul, să fim fericiți, să ne luăm o casă împreună. Și dacă eu fac ceva, dacă modific ceva, dacă ajustez ceva, pot controla cumva situația care doare. În realitate, lucrurile nu stau așa. Știți de câte ori am făcut eu asta? Vai de mine! Vai de mine! Hai să o luăm de la început, hai că o să fiu eu mai atentă, hai că o să fac mai mult și ce rezultat crezi că se obține prin acest lucru? Se ajunge fix în același punct. Este ca și cum învârți o roată și te oprești mereu în același punct de pe roată, indiferent ce ai face. Persoana nu se schimbă, durerea nu dispare. Ce dispare, în schimb, integritatea ta. Tu nu mai ești de sine stătătoare. Făcând toate aceste lucruri, manifesti o energie disperată și agățătoare și în niciun caz nu vei reuși să-l determini să te vadă altfel. Pentru că nu ești altfel. Cum poți să determini pe cineva să te vadă altfel decât ceea ce ești, decât ce emani, decât ce radiezi? Atunci, ce să faci, draga mea? Ce să faci atunci când realizezi că ești prea atașată emoțional? Mai există speranță? Bineînțeles! Bineînțeles! Îți voi da o tehnică care să te ajute în acest sens. Mai mult, este un exercițiu de vizualizare cu impact grozav asupra minții, care îi arată minții ce trebuie să se întâmple
ca tu să nu te mai lași la voia întâmplării. Poți să închizi ochii dacă te simți bine, vreau să te relaxezi, da? Și să-ți imaginezi, pe măsură ce te relaxezi, să-ți imaginezi că tu ești un puzzle format din multe piese. Da? Poți închide ochii dacă te simți bine, să te relaxezi corpul și mintea în ritmul tău, pe măsură ce vocea mea te ghidează. Toate aceste piese, dacă sunt împreună, formează imaginea ta. Cine ești tu? Ești tu, identitatea ta. Privește acest puzzle, imaginea pe care o arată. Ce simți pentru femeia din imagine? Dar aceste piese nu sunt împreună acum, cel puțin nu toate. Observă că din loc în loc lipsește câte o bucată. Sunt câteva locuri goale în acest puzzle. Te întrebi poate unde sunt, ce s-a întâmplat cu ele. Apoi îți ridici privirea cu ochii minții, da? Și îl vezi pe el, în fața ta, așa cum este el, așa cum îl cunoști tu. Îți atrage atenția ceva la el. Faptul că ține în mâini niște piese de puzzle și nu știe ce să facă cu ele. Pare total dezorientat. Sunt piesele tale care lipsesc de la locul lor. De câte ori ai făcut eforturi peste măsură, da? Inițiative, propuneri, sugestii, întrebări, control, de câte ori te-ai îndreptat către el, oferind totul doar ca el să se schimbe, să te vadă, să te înțeleagă. Practic i-ai dat câte o bucată din tine, câte o piesă din acel puzzle. Cum te simți cu acele locuri goale? Acum întinde mâna, da? Așa, și ia-ți-le înapoi. Nu trebuie să ceri voie, sunt ale tale și le poți lua oricând înapoi. Vezi, vizualizează cum le iei de la el și le pui înapoi acolo unde lipsește fiecare. Simte în corpul tău senzația de întregire. Și el te privește acum așa cum ești, acum, da? Completă, întreagă, de sine stătătoare. Cum e să nu trebuiască să faci nimic, doar să fii? Cum e să fii privită doar pentru că ești, fără să te zbați? Și ușor, ușor poți deschide ochii, respiră adânc și rămâi cu senzația aceasta de liniște, de tot, de complet în tine. Pentru că ești o ființă completă, puternică, ești o ființă fantastică. Ia-ți piesele, ia-ți fragmentele de pe unde le-ai lăsat, de la cine le-ai lăsat și adună-te. Aranjează-ți coroana, da? Și acum știi că ești o femeie conștientă, puternică, frumoasă, care nu se mai agață, care nu se mai atașează afectiv așa ca o liană, care nu renunță la ea însăși pentru nimic și pentru nimeni în lume, da? Ci ești o regină care se iubește, care se acceptă, care iubește liber, natural. Și exact la asta mă gândesc eu că se referă expresia aceea din engleză, no strings attached, fără lanțuri, fără sfori de care să ținem strâns și ne e frică de ce s-ar putea întâmpla dacă am dea drumul. Și îți las înainte de încheiere și o afirmație care să te motiveze. Mindset-ul potrivit pentru a te elibera. Și sună cam așa. Te pot iubi la fel de bine cum pot pleca dacă nu sunt tratată corect. Este o diferență între te vreau și am nevoie de tine. Eu te vreau, dar nu am nevoie de tine. Sper din suflet că ți-a plăcut discuția de azi. Te încurajez să faci și tu acest tool de vizualizare, da? Când simți că iubești prea mult și doare și abia aștept să-mi spui ce observi,
ce se întâmplă diferit în viața ta. Și acum cunoști ce stă în spatele atașamentului și ce stă în spatele iubirii adevărate. Diana, mulțumesc, Cori, cu mare plăcere și mulțumesc pentru comentariu. Super tare! Iubirea este naturală, este ușoară. Iubirea nu trebuie să doară, nu are nevoie de eforturi supraomenești, mai ales din partea ta ca femeie, pentru a ține o relație pe linia de plutire. Iubirea este și atât. Îți doresc o zi superbă și ne auzim săptămâna viitoare.